Here comes the money! Glumesc. Chiar nu foarte mulți bani. Am 2588 de doi și 31 de ăștia. Sunt curios. Așa, play. Shop. Case. Stickers. Pot să fac o de-asta, dar nu. Eu vă voi ști ce voi face. Nu mai voi aștepta și o să iau skin. 75 o să fac. Ok. Și da, I am pro. With Deagle. Deagle is my life. Ai la push, dai pe click. Urăsc că nu sunt servere team. Nu team damage. Vreau să joc și eu ca un om normal. Nu mă lași. Dar nu mă lasă panele. Nu mă lasă panele. Mă trag de toate hainele. Dar nu mă lasă panele. Nu mă lasă panele. Trag de toate hainele. Ce e asta? Ce e asta, fratele meu? Cu fratele meu, dați meleu. Dimineața când te trezești. Vezi ceva aici? Aici. Vezi ceva aici? Aici. This is the moment for the win, man. I love this game. It's gonna fucking change. Shut up. Okay, he's there. Nu pot să-i dau că el are protecția de început. Nu, protecția de început. Bine că a fugit ăla și că ăla care nu are protecția. Dude, serious? Ok, o să câștig meciul. Am fost cărat. Am fost fucking curat. Hai că tu nu mai ai protecție. Așa. Nu mai murea. Where is... De unde mori atâta, fratele meu? Hai că l-am omorât, eu n-are... Cum te mai rezistă după două gloanțe de Deagle? Are invincibility, nu-i corect. Păi, ce s-a reconectat? Wow! Cred că s-a reconectat așa, nu, dar nu. Wow! Ne bate 1! Dacă nu mai moară, dacă nu mai omoară, dar pe bine, dacă mă moare aici. Nu! Bă, frate, cum mor? Bă, ești proști! Deci fix la el în timp mă duc, naiba. Uite ce fain arată, măi, ciobăne. Ok, și dacă mă duc aici, o să se ducă la el. Unde? Sigur că... Ah! Nu, ei, cred că ăla e și, nu? Serios, mă, eu nu mai știu de unde a tras. Eu, seriously, ai, du-te, cum mă sparge în două. Nici măcar nu știu de unde trage, mă. Nu, uite-te, nu, du-te, nu. Server
așa, ok, team deathmatch, ok, am dat mai ăla. Classic. Chiar nu știu ce să joc, fraților. Mă sunt așa de plictisit. N-am mai jucat chiar de mult, dar eu nu am un server, frate. Nu știu ce a ajuns și nu știu. Ce rectiv pe Perino i-a dat fratele meu. A, pe ăsta, nu. Ce? Well play. Înțeleg că se sinucide. Nu e ca să moară. Înțeleg perfect. Am o tactică aici la prima. Da, nu mai așa tactică versus FK, bineînțeles. Deci nu e așa. Știu eu ce fac, iau așa. Și eu vreau să păs pe buton. Băi, uite-mă care sunt pe asta, uite mai multe ori, uite ce mai multe ori. Nu cred că nu. E atunci. Wow, man, seriously. Și l-omoară, nu l-omoară pentru că da. Trebuie să fac un episod mai scurt de... Easiest game of my life, dude. De ce suntem doi? Păi ești proști! Smash de aici, că trebuie să-i dau. Ok. Atât de rău. Atât de mult ură jocul ăsta. Atât de mult urăsc pe ăsta, că nu mi-a câștigat runda. Acum trece până aici pe degeaba, pentru că ăla va apăsa pe un toți care tot în față și de game-ul. Sau vine cu acau? Vine cu acau, frate, băiești să ia ca nu... Am confundat-o cu altă mapă. Simte, 4-1. Yes. Da, mă simt atât de prost că nu e timp de match, ok. Fiți atenți, da? Fiți atenți cum se face, bă! Macaroane, Clementine, mandarine, mai suntem numai 2. Ok, să așa reveni și ăla. O să vă las pe voi să muriți, presupun că da, pentru că da. Dacă n-am pasat pe următoarele astea. Ok, GG. Îmi place că acum eu o să câștig meciul, pentru că eu sunt profesional player. Ce s-a făcut aici, nu? Frate, mă ține aici. Atât de bun, oameni buni. Atât de bun. Ai, frate, că mă ține aici. Aia când mai rup până vine. Să mai are până vine. Easiest game of my life. M4-1, te iau. Simți legit, man. Simți legit. Easiest game. Ce frumos e că rămâi singur. Ok, eu nu o să-l mai pentez, că lasă să așa pe ăștia. Dar ce? Puțit, ai. Ești făcut din Dirt-ul din Minecraft.
fapt, jocul ăsta e Minecraft. Cine îl omoară primul kill? M-am ars undeva. Îmi fac cele mai multe kill-uri. Mă omor de cele mai multe ori. Sunt singur. Nu sunt singur, nu e singur. Nu e singur. Pentru că da, tu ai păsătele mea. Ok, nu știu ce fac asta, că am inventat și o melodie și acum că mereu. Am inventat, nu am compus, dacă mă înțelegi. Da, sunt doi și noi mai avem prinderea cu ei. Cum să nu-i rupem? Cum să nu rupem? Wow, unul a murit și unul și-a dat disconnect. Dai mă acum! Doamne, cât de prost poți să fii să nu dai când stă pe fix pe mare. Și nu știe că tu poți să-l omori. Doamne, Doamne, mare, ți-e grădina ta și nu facem o ciorbă din ea. Bă, frate, cum a făcut banii hopul ăla de familia? Bă, ești proști? Cum naiba face banii? Du-te! Cum am omorât 3? Ok, stau eu la buton. Pleacă de aici, marș! Nu, mai sunt 2, la 2. Spun că da. Nu! Scuză-mă, mai amică, te rog să mă ierți. Am pierdut runda din cauza mea. Ok, o să fac asta. Scapă cine poate, restul s-a obișnuit. Scapă cine poate, restul s-a obișnuit. Asta mă duc acolo. Te rog, n-a apăsat pe buton. Bă, de unde au amândoi arme, ești proști? Poți să iau amândoi armele, fratele meu. Dude, ești proști. Cam atât pentru acest episod. Nu uita să... Nu, o să termin mapa asta și pe o să închid episodul. Pentru că știu că o să termin din prima. Ok. Hai să vedeți că o să termin din prima eu mapa asta. Papa.